Miresele plătesc mai mult? Din punctul meu de vedere, răspunsul este clar nu. Este de la sine înțeles că mireasa este specială și este în centrul atenției întreaga zi, dar asta nu înseamnă că trebuie să o taxăm extra doar pentru că are acest statut de mireasă. Până la urmă, orice machiaj ar purta, toți ochii vor fi oricum pe ea. Eu aleg să folosesc aceleași produse, aceleași tehnici de rezistență și aceeași atenție la detalii pentru toate clientele care se așează pe scaunul meu. Fie că ești mireasă, fie că ești invitată, meriți aceeași pregătire pentru ca machiajul să fie pe placul tău și să reziste pe toată durata evenimentului. Nu mi se pare corect să cer un preț mai mare doar pentru că porți alb sau pentru că e ziua cea mare. Știu că în acest domeniu există prețuri extrem de mari pentru mirese și respect munca și decizia fiecăruia, dar eu am ales să fiu transparentă. Munca mea și produsele mele au aceeași valoare indiferent de eveniment. Vreau ca miresele mele să se simtă relaxate și apreciate, nu taxate suplimentar pentru acel statut de mireasă. Voi ce părere aveți? Vi se pare justificat prețul mai mare pentru mirese sau preferați același preț pentru toată lumea? Lasă-mi în comentarii părerea ta.